6-8. Mă? 6-8 cu aie. Trebuie să iau cât? 6 milioane 800. 6 milioane 800. Eu la fel. Bă, dar nu mai apar mă serverul la internet aici. Nu, trebuie să-ți iei o pe MPU ca să Easy. apară așa. Easy, 3-3 Juve cu Roma, îi prind. A dat gol, da. Eu am doar pe Juve cu Roma și Milan cu Napoli prin ambele. Vreau să mă duc până la un Parizona să vedem ce. Noi mai prind. În ultim... Mamă, îți dai seama să fi băgat o link cu aia să-ți dea gol în secunda 5? Păi nebune ești. Da, așa, sau câți bani îmi dă. Cum puteți să aveți